țineți mintea în iad și nu deznădăjduiți. Este un cuvânt la care în ultimii ani am revenit din ce în ce mai mult și vi-l propun fraților și surorilor mele, fiindcă este, nu că suntem noi la nivelul Sfântului Siluan, care a trăit cuvântul ăsta literal, dar indică însăși structura vieții duhovnicești, însăși, hai să zicem, structura gândirii lui Dumnezeu pentru mântuirea omului, cel puțin după cădere. Iad nu este, fiindcă Dumnezeu nu a făcut iad, dar noi ne l-am făcut și acum nu avem altă cale decât să fim realiști. Prin asta parafrazez, țineți mintea în iad, să nu încercăm să scăpăm altundeva, să credem, să evadăm, să nu știu ce. Nu putem, nu se poate. Nu se poate. Dar asta nu înseamnă că suntem pierduți. Și asta pentru crizele de deznădejde sinucigașe ale celor care trec pentru astea, nu e nevoie. Fiindcă biruința e deja câștigată. Țineți mintea în iad și nu deznădăjduim. Cu Dumnezeu nu. Și să știți că Dumnezeu nu interzice. Nu este interzis să deznădăjduim. Ce vrea să zică Dumnezeu este că nu e nevoie. Dumnezeu are destulă putere ca să ne scoată orice iad. Hristos, chiar înainte să se poboare literal în iad cu sufletul, a zis ucenicilor: îndrăzniți, eu am biruit lumea. Și numai care putere să ne scoată. Dragostea Lui are voința de ne scoate. Dragostea Lui nu poate să ne lase în iad. Destul nou să nu deznădăjduim, adică să nădăjduim în mila lui Dumnezeu. Destul nou să ne predăm lui Dumnezeu în momentele noastre de cele mai cumplite deznădejdi. Și în sensul ăsta vă propun și cuvântul ăsta, Părintele Siluan, țineți mintea în iad și nu deznădăjduiți. Ce înseamnă țineți mintea în iad? Fii realist. Asta ești. Nu deznădăjdui că Dumnezeu nu a făcut o lăsa. Dragostea lui Dumnezeu nu poate să nu te audă dacă te rogi. Nu poate să te repede dacă încă nădăjduiește în el. Cu ce obraz să nădăjduiești? Cu niciunul. Doar așa, fiindcă Dumnezeu e bun. Asta este pentru culmile deznădejdii. Când nu avem deznădejdea asta, continuăm să ne ținem mintea în ea, să ne osândim de păcatele care ne vedem, să ne spovedim și toate cele pe care ne le-a rânduit Dumnezeu spre mântuire. Toate astea sunt cultura filocalică. Nu uitați-le, în prost gândit așa, n-am o rânduială, n-am un cuvânt mai sistematizat, dar cred că este mai important să trăim poate așa mai cele de Domnul, să zicem, câteva clișee, dacă vreți, de la dreapta și de la stânga, decât să sistematizăm. Că sistematizarea, până la urmă, comportă un element al morții, cuvântul viu curge altfel. Poate că expresia cu care culmină cultura filocalică este tocmai cuvântul care s-a dat de către Domnul Sfântului Siluan: țineți mintea în ea și nu deznădăjduiți. Cred că nu există frumusețe mai desăvârșită decât această dragoste a dumnezeiască, care oricât de păcătos ar fi omul, oricât de îndepărtat de Dumnezeu, încă nu îl părăsește. Ba mai, însuși Dumnezeu face toate cele pentru mântuirea omului. Însuși Hristos a luat asupra-și canonul cel aspru al morții pe care și l-a însușit Adam prin neascultare și prin lepădare de Dumnezeu.